întâmplă deseori să te privesc cum dormi și să-mi doresc a doua zi să te întâlnesc cu flori. Ca îndrăgostiții la început ți-aduce aminte cum era, încă de când ne-am cunoscut loc de cuvinte nu era. A fost un fel de dragoste la prima vedere, când mă gândeam că asta e, tu mi-ai dat putere. Și nici după aia n-am vorbit prea mult, dar să nu crezi că am încetat vreo clipă să te mai ascult. Chiar dacă nu mai sun într-una cum am stabilit, ascult mereu aceeași piesă, până acum a stat pe repeat. E piesa noastră, știi ce-i mai ciudat? De data asta parcă sună altfel, am un vibe ciudat. De-ai fi tu salci la mal, m-aș face râu.